Bine v-am găsit astăzi, fraților. Vreau să vă povestesc o întâmplare horror care mi s-a întâmplat mie personal când eram mai mic, când aveam vreo 7-8 ani. Acum am prezentat 17 ani, ca să înțelegeți, așa. Eram odată în cameră, stăteam la televizor, așa, butonam televizor, băgam pe YouTube, nu știu ce. Eram un copil mai dibangat, ca să zic așa, dar acum sunt mai rău. Da. Așa, butonam televizor, poc. Și deodată mi se face sete. Bă, acum am luat sete, acum și pe mine. Mă simțeam mai bine, da. M-am dus, mi-am băgat ăsta, mi-am luat niște apă de la robinet. Înainte nu erau cu chiuvete, cu de astea, nu știu ce. Avea robinetul afară, de acolo beai. Sau de la furtări. M-am gândit să de la robinet. M-am dus, am umplut bidonul cu apă. Când văd în colțul curții, lângă un copac, stătea, băi, un om urât, negru, lângă copacul ăla în colțul curții, faile, n-au rămas inima pe loc. Nu am mai putut să mă mai mis, nu nimic. Pentru 10 secunde, când am văzut că fugi spre mine, am tras o viteză în casă, m-am încuiat cu cheia și până nu au venit părinții mei acasă, nu m-am oprit. În continuu plângeam și asta, cine o fi, cine este, ce o să facă, nu știu ce. Dar am uitat să vă spun, cu 2 săptămâni în urmă, de întâmplarea asta, a murit finul meu, Ionel. Și cred, tot așa era înalt, așa, era băiat mai emo, ca să zic așa. Și cred că erau venit să mă viziteze. Și când am văzut, faile, m-a căcat pe mine, vă spun, nu vă mic cu absolut nimica, nu vă mic cu nimic. Nu să aveau niciun motiv ca să vă lut. Dar asta a fost întâmplare făcută. Hai, vă pupă fratele vostru, dați un like, share, subscribe și un comentariu. Dacă mai vreți să mai fac povești horror sau dacă vreți să fac povești asta amuzante care le-am mai făcut eu tâmpenii când eram mai mic. Hai, vă pup!